Salutare tuturor și mi-am găsit la un nou episod. În acest episod vreau să ne jucăm jocul Clash of Clans. Cu acest joc o să facem multe episoade, la fel cu și Clash of Clans-ul. Vreau să zic un lucru. Pe Clash of Clans, la primul episod, l-am șters din greșeală, primul episod cu Clash of Clans. Și dacă nu v-ați uitat la anteriorul episod cu Clash Royale cu chest open în gol, ăla foarte micuț, eu v-aș ruga să dați un buton de like și la acest episod și la celălalt și să dați un share, vă rog. Hai să intrăm în Clash of Clans. Prima oară când intru, când se dă update-ul ăsta. Dăm fără sunet, că nu știu, nu vreau să se întâmple iar și să filmez din nou. Așa, să se încarce. Bă, da, mult stă. Deci nu știu, crezi că stă să se încarce. Revenim imediat. Am revenit, mi s-a încărcat, azi dăm. Așa, voi să destac că nu prea mă interesează. O să-l pun, uite, aici, că și cu să un goblinier în partea aia. Am mai jucat și înainte Clash of Clans. Eram Tanhal 7, dacă mă amintesc fix. Nu o să-mi folosești gemurile, că n-are rost. Așa, tu du-te de aici, ești mort. Știi la fel, așa. Asta care și noi, dar nu o să folosesc toți wizardii. Folosesc doar un wizard aici. Am că-i folosesc pe toți, ce pui. Așa. Am luat 3 steluțe, o 500 de elixir și 500 de gold. Bun. Foarte, foarte bun. Shop. Aici cu steluțele astea le pun, uite, aici. Nu să folosesc gemsuri. Au creat că trebuie să dau niște gemsuri ca să le fac. Deci o să fac așa, nu folosesc gemsurile. 249 de gemsuri. Ok, că s-a făcut. Stai mă puțin, aoleu. Am zis că s-a dat un update nou și chiar vreau să văd și eu cum e. Că e pe o barcă, trebuie să o faci, să te duci pe cealaltă insulă, nu e chiar. Așa cum multe episoade. Și aici o să fac cu partea cu bani. O să fac cu 3 bărți diferite. Asta partea cu bucățile astea mici. Căsuțele astea Builder Hut. Aici o să fie partea cu elixir. Și cea partea cu money. Aici o să renovez eu când nu mai îmi dă astea ordine să fac eu lucrurile astea. Și îmi punem să fac. Hai mă, că trebuie să facem. Hai că pot să bat chiar. Nu știu de ce dau mereu să nu tare. Bună ziua, bună ziua. Așa, hai că iau și castelul ăsta. Și iau și pe ăsta și... Excelent, perfect chiar. Așa. Numele meu o să fie ca de obicei. Asta Codrea. Aha. Bă, o să folosesc gemsurile. Nu folosesc de fapt. Deci.
Am dat, ok. Am pui mei. Să mă conectez cu Facebook-ul. Astea am o tactică chiar foarte bună, să le pun aici sus. Așa. Asta pun aici. Asta pun așa. Pun așa. Asta o lipesc de asta. Ce va fi asta cu bani? Aici asta. Hai mă că le-am făcut destul de bine. Părerea mea. Zici aici events. Mica event. Eu. Nu am spell acela. Bă, elixir asta pun aici. Asta o pun aici. Eu v-am spus că am un fel de tactică așa mai bună. Să aranjeze, nu-mi pare să fie dezordonat așa peste tot. Așa. Aici mai pun o de-asta. Uitați, uite aici. Mai pun uite una aici. Aici pot să mai iau ceva nou. Ia mă, ia ce s-a băgat nou. Asta, știi, asta s-a băgat, asta. Asta. Asta s-a băgat. Astea două. Asta. Și asta. Sau nu mai știu sigur. Ia vedem. Da, asta s-a băgat. Și asta. Și asta. Și asta. Și asta s-a băgat. Asta nu. Asta nu. Asta era înainte, știam. Aici avem zidul ăsta. Care momentan nu folosesc. Hai să dăm abării la asta. Îmi trebuie bani. Bani. Ia ce mai. Ce avem aici? Ce cere, mă? Level 4, măi. Upgrade eu de level 4. Cred că ăsta e levelul, da. Sau level aici. Am că dăm gemsuri. Sau ce trebuie? Upgrade la asta. Maha, aleu. Bă, eu folosesc gemsurile. Chiar dacă nu e bine, tot le folosesc. Mă, trebuie să upgradez neapărat asta, mă. Mai trebuie dacă ești nebun. Bă, du-te. La că n-ai, bă. Oh my god, câte... Bă, am level 5, aia trebuie. Nu, mă trebuie la Town Hall. Sunt sigur că trebuie la Town Hall. Ok, avem asta. Multe elixir. Mai avem o de-asta. Care o avem conectați. Uite, să dăm asta. Să dăm asta la o parte. Să luăm elixir, bănuți. Acum vom pune astea. Aici. Asta o vom pune aici. Asta vom pune, uitați, de aici. Ce are? Așa, bine.
Asta o vom pune, uitați, uite, aici. Asta trebuie să termine asta, că alte nu merg. Aici. Mamă, că avem multe de pus asta, uite, trebuie aici, stai să se termine așa. Ba, trebuie să pun și asta. Mamă, ne faci o bază. Fix cum se mi se termină Town Hall, o să facă alt episod. Dar sper să nu uitați să apăsați un mare buton de like și un share pe Facebook, mă ajută foarte mult. Așa. Și mai aici să punem nave. Așa, uite aici putem să punem ăsta, mortarul, care o să-l punem, cred, aici. Se face peste 7 ore. Părțale. Nu mai pot să mai pun bombe. Pot. Ia uite-mă. Și mai aici asta. De asta o dau de aici, o pun, uite, sau nu, o las aici, că e bine. Și asta aici o voi pune, uitați, uite, aici. Chiar cred că nu e bine. Bă, du-te, n-ai. 92. Bă, mă rog, hai să... Ce mai avem de pus? Asta. Asta. Niște ziduri. Și cam atât avem de pus. Și ce? Ăstea care nu înțeleg pentru cine trebuie. White flag. Point flag. Relief. Spunem niște barbarian. Dar să dăm upgrade la asta. Nu putem. Dăm un battle. Cât avem? Câți barbari? 10 barbarieni. Aici 5 și aici 5. Le-am pus pe ambii în aceeași parte. Prostar, n-am mai Istanbul. Ce prost barbarii ăștia! Bă, iau ca să-l iau, da, le iau. Nu cred că mai ajunge. Oh my fucking god. Hai bă, că-l ia. Sunt 3 barbari. Nu, că nu, n-are cum să-și ia maximul, dar măcar că au luat ceva. Păi au luat toți banii, asta e bine. Trebuia 7 barbarieni, cam așa, sau 8. Așa, și barca se duce încolo și te dă pe altă insulă. Eu nu pot. Tanhatul level 4. Și la upgradez pentru level 3 sau 4, nu știu. Nu știu sigur. Azi mă băgăm câteva bătălii să cel toate emeraldele alea că o țag. Așa. Boost. 3 emeralde mai avem. Dăm aici un atac. Că face asta, chiar îi face chiar foarte mulți. Pe ei. Apoi mai e un tank. Sau ce ăla? Cannon? Da, Cannon.
chiar și Canon și asta. Nu înțeleg logica asta. Aproape toți sunt în partea cealaltă și 2 sau în cealaltă parte. Nu știu de ce. Jumătate într-o parte, jumătate într-o parte sau nu știu, mă rog. Așa. Mai dăm un atac, nu știu ce să zic. Mai dăm un atac. Pentru temeralia asta. 13 barbarieni avem. Aici știu că sunt niște bombe. Deci știu fix că sunt niște bombe. Pe aici când te duci sunt bombe. Aici sunt bombe. Fiți atenți, deci sunt 100% sigur. Bă, frate, aici, pe unde sunt barbarienii ăștia, sunt bombe. Știam eu. De fapt, bombă, da? Eu v-am mai zis că am jucat deja și chiar știam să joc Tahal 7. Era ceva wow pe atunci. Toată lumea a jucat, și acum toată lumea joacă. Așa, 1000 de bănuți. Acum vreau doar să mai ne uităm aici să vedem ce s-a băgat nou. S-a băgat aia cu ba. Sau ce era ăsta? Nu, era din Crash, doar nu știu. Ăsta e Lava Hunt. Ce e mă ăla? Witch? Parcă era... Ăsta e Golem. Horde, Hog. Rider, Miner, Baby Dragon. Inferno Dragon sau ce ăla? Ăsta e Lava, nu știu sigur. Ăsta nu știu, Inferno Dragon. P.E.K.K.A, Wizard, nu știu. Bomber, sunt sigur ăsta e Bomber. Balon, Gigant, Minion, nu Minion, nu mai știu. Arcaia și Barbari. Spuneți, facem niște barbari. Așa, deci, cam atât cu acest episod. Bă, să mai dăm puțin. Cred că mai puteți să mai facem un beta. Da. Tomasă jos. Bam. Să mai facem un singur battle și gata că prelungim prea mult acest episod. Oh, no. Nu cred că avem șanse, dar hai să dăm. Îi dăm pe toți aici. Cred că toți se duc pe ăla din față, dar o să ia, că tot logic. O să ia Tahalo. Luați-l, bă! Îl iau oricum, n-are cum să-l ia. Bă, da, câștig meciul ăsta. Sigur, la 100% la câștig. Bă, filmez de 20 minute. Cred că am închid acest episod. Nu l-am luat. Măcar că am utilizat nu-i bai. Da, deci, cam atât cu acest episod. Noi ne vedem data viitoare. Nu uitați să apăsați butonul de like și să dați un share pe Facebook, că mă ajută foarte, foarte mult. Pa, pa!